Bună ziua! Am venit la doamna Marița cu o urare. Când vine mama în gând, vine mama în gând, drumul plângând, vai, vai. Vai da n-ai fi mamă nici tu, vai, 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 vai. Cu ea spune sufletul, vai, cu ea spune sufletul, vai, vai, vai. Apoi iată-te făcut de viață, e suficient ca să ați vadă. Avem o urare din partea unei persoane dragi care astăzi n-a putut să fie alături de dumneavoastră, fără de rău. Știu că e greu, dar avem și o urare. Am să merg, ai făcut totul pentru mine, lucruri care nu se șterg, dar astăzi este despre tine, te iubesc, orice ți-ar spune, îți mulțumesc, fiindcă mă accept cu rele cu bune. Chiar de uneori mă cer, ești mereu dreptul meu, să știi că ești parte din mine. De viața mă duce, te rog să nu-ți fie teamă, totul este despre tine, te iubesc, iubită mamă. Să trăiesc, la mulți ani. Inglesul trec mai mișto.
nimic, nimica n-aș avea dacă toate s-o ierta. Ce mare ar fi bucuria mea și deodată toate s-o sfârși. Și durerea și lacrima, cu ce mult noi ne vom bucura. Toate se vor termina, durerea și lacrima, cu ce mult noi ne vom bucura. Dar de acum am ajuns din partea ei. Da, știu. Vine din partea pantelei, care n-a putut să fie alături de dumneavoastră. Da? Aici mai avem niște bănuți. Vă iubim.